Băi, ești nebun? Băi, e bun să mă să trage. Nu, că s-a înroșit firul. Gata, dracul l-a luat. Ia uitați-vă cum tragem. N-am, s-a înroșit firul. Mai pot de bună să moară, mă. Mai am și mâna fracturată. Băi, ești nebun? Da, a căzut când era mic, mă, nu știai? În piză. Ligian. Ia mă, mă. Ați atras de bună, mă, de cum am zis atunci. Zice că e salvare. Acum e, mă, mâncați aici. Tot asta va avea COVID. Băi, adu-mă și par de vin, că să moară mai pe... Adu vinul, să răcește vinul. Ia uite grimul. Stai, mă, că iau eu. Luăm un par de vin. Fetița. Ce e asta? Vezi că s-a dus în partea asta. Ce fac, omule? Asta este. Mamă, ce fac? Nu, stai. Tu trage-l așa, dă-l morții mamei lui. Uite ce trage al dracu, bă, ești nebun. Uite-te la... Da. Mamă. Uite. E mare. Nu știu cât e, dar nu e 3-4 kg. Uite ce trage al dracu, bă. Gata, hai că vine. Mai e de 3 Uite că a luat-o în stânga. Gata, e bine. Știe, mă. Păi nu știe. Vine pe canal. Unde-i Sorinel, acolo vine. Asta pleacă din infagerie spre camera de noapte. Spre camera obscură. Ia uite. Mamă, să fiu al dracu cât au ochi. Mamă, ai văzut ochiul? Ăla maro. Ăla maro. Pune-mă lumina, că mă și în pensia ta de copil bătrân. Bă, pune-mă lumina acolo că să mă că bă ceva. Am bateria moartă. O, uite-l. I-am văzut eu buzele. Zici că e negres? E. Hai. Bă, ești nebun. Hai, frate, uite. Mamă, ce să-mi bat pula, mă. Bă, ăsta mă ține mult sau se rupe? O, se rupe. Ce mă, atent, ce de cu asta? Hai, frate, lasă-l dracu. Uite, vezi că i-am băgat. Nu trage tare. Dă-te mai în spate. Ce să moară, mă? Dă-te mai în spate. Mamă, ce mă să? E crap. Dă-te mai în spate. Dă-te mai în spate, nu stai aici. Ai presiune mare. Adu-l așa încet. Vrei să nu mirup, da? Dă-te mai în spate tu. Dă-te tu mai în spate. Bă. Stai așa, stai să-l dau afară la față. Mamă, e mișto rău ăsta. Stai așa. Stai. Dă-te mai în spate, cum îți zic eu. Bă, ești nebun, ce trage al dracu, bă. Nu, dar nu pot să-l scol asupra. Nu e, că deci un trage să moară, mă, ești nebun. Nu, așa, rupe așa. Rupe, cred că îl dea la... Stai așa, asta mie. Bă, ești nebun, ce trage al dracu. Asta are 6 kg. Mai bine. 6-7 kg are lejer. Dă-te mai în spate tu. Nu mai stai aici la margine, bă. Gata. Nu al dracu. Bă, ești nebun la cap. Mi-a obosit mâna să moară, mama. Schimbul 2. Hai. Așa. Uite-l mâncat. Ia, mă. Direct pe aia acolo, așa.
Hai, nu. Hai acolo pe el. Mamă, ești nebun. Fetița! Ia pui și fă de aici. Mă, dar chiar te grăbă, ești nebun la cap. Mamă, ai cântarul, mă? Da, mă, hai. Mamă, cât era să Mamă, ce s-a mâncat. Hai să-mi bag. Bă, ăsta e, bă, băiete, bă! Închide aia ta. Să mănânc. Ăsta e mâncaia și gura de pește frumos. Uite la pește. Mamă, ești nebun. Uite-mă ce frumos e mâncaia. Uite-mă. Uite mi-e gura, frate. Mamă, dar și înțepa bine. Ia uite. Ia uite. N-am. Mitrănescu, să trăiască Mitrănescu. Ia uite. Stai așa. Bă, da, frumos e să moară, mă. Ca ți-ești Hai să pula. iau cântarul. Bă, ești nebun la cap. Ia, ține paharul. Dă cu vin pe el. Mamă, frumos e, dracu. Stai așa. Cum îl iau acum? Nu, lasă-l. Nu știu poze. Ia uite ce frumos e, dracu. Ăsta e baban. Că ți-ești pula ta frumos, bă. Mamă, dar greu să... Ce faci, îl furi? Că tu așa ești. Hai că ești pe live. Nu. Așa frumusețea nu. Bravo, tată. Nu. Ia știu eu de aici, trebuie frumos. Ha? Să iau? Asta de aici. Să cântărim.